Bună dimineața! Bine ați venit la noi! Simt emoția dumneavoastră, mi-ați transmis-o așa, am și eu mici emoții. Ca de obicei, în fiecare an, începem cu festivitatea de deschidere ca să ne cunoaștem mai bine, să știm ce urmează să facem pe viitor și să vă transmit gândurile mele bune. Ca de obicei, programul de deschidere va începe cu rugăciunea domnului preot Nicola, cum îi spun eu? Pentru început, bine v-am găsit, un an bun cu succes. Dăm ascultare rugăciunilor. În primul rând, rugăciunea Tatăl nostru. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului am să dau cuvântul domnului primar al nostru, îl cunoaștem deja, îl iubim, domnul Gabriel Dumănică. Bună dimineața și bine ați venit! În primul rând vreau să mulțumesc părinților și cadrelor didactice pentru că mi-au dat ocazia de a fi împreună următorii 4 ani, 2012-2016, și de a participa azi la deschiderea unui nou an școlar în calitate de primar al Comunei Afumați. Ca urmare a investițiilor făcute de Primăria Comunei Afumați în ultimii 4 ani, școala din Afumați la nivelul județului Ilfov și chiar București a fost recunoscută ca fiind în fruntea instituțiilor de învățământ preuniversitar. Evaluarea școlii din Afumați efectuată anul trecut de Ministerul Învățământului, conform noii legislații aflată în vigoare, ne-a acordat un punctaj maxim, fiind prima localitate din Ilfov inspectată după criteriile noilor legi. Școala din Afumați pentru primărie este o prioritate, așa cum repet la fiecare închidere și deschidere a anului școlar. Și în anul școlar 2012-2013, iar parteneriatul dintre școală, biserică, părinți, primărie și firmele de pe raza comunei va continua. Așa cum am promis, toate cărțile vor fi cumpărate de primărie. Transportul la excursii și tabere va fi în continuare asigurat de primărie. Banchetul de clasa 8-a va fi suportat în continuare de sponsorii care susțin primăria și școala. Mașina școlii va circula conform programului stabilit. Să știți că se fac eforturi mari financiare. Întreținerea unei asemenea mașini costă destul de mult, mai ales că e folosită zi de zi. Vor fi acordate premii celor mai buni elevi la sfârșitul anului școlar. Cum am procedat în ultimii 2 ani, cei mai buni elevi, anul trecut au fost peste 50, au fost premiați, cu premii constând în aparate foto, video, cadouri pentru toți elevii cu ocazia sărbătorilor de Crăciun. Și nu în ultimul rând, burse de merit, burse sociale. Au primit aceste burse circa 250 de elevi. Distinși invitați, stimați părinți, dragi elevi, iubiți colegi, am deosebită plăcere și bucurie de a mă afla în mijlocul dumneavoastră ca în fiecare an școlar și vă rog să-mi permiteți să vă adresez câteva cuvinte de bun venit, așa cum ne-am făcut obiceiul la începutul fiecărui an școlar. 17 septembrie reprezintă pentru noi toți o zi încărcată cu multe emoții, ziua de debut al unui nou an școlar, prilej de reîntâlnire cu bucurie și speranță. Ca în fiecare început de an școlar, în prima zi de școală, aș vrea să fac o scurtă și succintă evaluare a activității desfășurate în anul școlar precedent. Nu pot să nu încep spunând că în anul școlar precedent
Am fost evaluați extern de către Agenția Română de Asigurare a Calității Învățământului, în urma căruia am obținut calificative de foarte bine și am fost felicitați de către Inspectoratul Școlar Județean ca fiind una din primele 13 școli din Ilfov care au dobândit acest atestat. Deci noi suntem cam primele școli din România care avem acest atestat. Am și zis că am să-l pun în ramă în birou la mine, cine vine să-l vadă. Cred că este una din sălile de clasă de frunte ale grupei pregătitoare din județul Ilfov, nu numai din Afumație. Nu știu câte localități se pot întâlni cu asemenea clasă. Totul este nou, totul este modern, totul este de calitate. Da. Se lucrează cu drag. Și o resursă umană la fel de înaltă pregătire. Da.